Salut! E sâmbătă seara, e ora 18 și ne aflăm pe Hunedoara TV. H de Party de săptămâna asta o să vă prezinte 4 evenimente. Am fost la 4 evenimente săptămâna trecută și abia așteptăm să vi le prezentăm. Dar înainte să începem, trebuie să vă readuc aminte de pagina noastră de Facebook. Pagina noastră de Facebook care de luni o să găzduiască un alt concurs. O să găzduiască un concurs cu fotografii. Dar pentru mai multe trebuie să intrați pe pagina noastră de Facebook de luni încolo. E bine, până atunci să-i dăm drumul cu concertul Loredanei, care a fost în turneu, în cel mai mare turneu din țară până acum. A fost la Centrul Cultural Drăgan Munteanu din Deva, unde a făcut un mega spectacol. Bună seara, dragii mei! Bună seara, Deva! Sunt de fericită că sunt în sfârșit la voi, adică la noi, pentru că o să vă spun o poveste în seara asta, dar înainte de asta vreau să facem un pact. De acord? Haideți ca de acum înainte să lăsăm tot ceea ce ne apasă, toate grijile, toate problemele afară din sală. Ce ziceți? Da? Intrăm cu toți în joc? Ok, pentru că vreau să cântăm, să dansăm, să râdem, să plângem, să ne bucurăm de viață. Ok? Să fim copii rebeli. Încă o dată. Ok, pentru că povestea mea, pe care o să vă spun în toată această seară, a început într-un orășel cu oameni frumoși și onești. Un orășel în care stăteam într-un bloc și în bucătăria apartamentului de pe strada 11 iunie aveam primul meu studio de înregistrări. Da, un dublu casetofon adus de tata. Și cea mai mare distracție era să ne înregistrăm cântând. Eu, fratele meu și vecinii. Am găsit caseta de atunci și pentru că vreau să intrați în atmosferă, vreau să faceți cunoștință cu Lori Mică. Și printre
Și peste tot vă dai numai și numai, numai și numai Macarale, macarale, de soare, argintii, macarale, în zi de zi, suiagale, pe albastre de carali, macarale, suie în zăr, o macara, ce bine, mi-a adus un bilețel, îl iau iute și citesc, spor la lucru și te iubesc, și te iubesc, și te iubesc. Spor la lucru și te iubesc, și te iubesc, și te iubesc, și te iubesc. Arlecchino! Aplauze! Copiii frumoși din Deva alături de mine în seara asta, vă mulțumesc din inimă! Tot săptămâna trecută la Centrul Cultural Drăgan Munteanu a fost un mega eveniment caritabil susținut de Ricardo Caria. Acest eveniment a avut un mesaj destul de frumos, să zicem așa, pentru că toți banii proveniți din acest concert au fost donați Asociației Nevăzătorilor din județul Hunedoara. Cu mult drag, un show de zile mari. Doamne și domnilor, Vlad Chiotescu!
facem fericiți. Come on, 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 come on. S-a părut la Deva? Extraordinar, mai ales că sunt acasă, sunt din Petroșani, județul Hunedoara pentru mine este acasă. Despre spectacol ce ne poți spune? Spectacolul este făcut de un om cu suflet pentru copilașii nevăzători, pentru cei care nu se pot bucura de albastrul cerului, de verdele copacilor și florile minunate care înfloresc mai ales acum primăvara. Cum ți s-a părut la noi la Deva? Sunt uimit, pot să zic. Chiar nu m-am așteptat la o sală plină, pentru că știam dinainte că publicul a fost foarte receptiv și au venit. Am avut un ajutor foarte mare din partea lui Cosmin și lui Zord, care ne-au ajutat să umple sală, dar așa o reacție publicului și așa chiar pot să zic o nebunie, nu m-am așteptat. Așa că mulțumesc din suflet tot publicul din Deva, care ne-a primit cu brațele deschise, s-a alăturat de noi, s-a distrat, a zâmbit, a făcut gălăgie mare și face că anul viitor să venim din nou cu mai multe bucurie. Despre astfel de concerte caritabile, ce ne poți spune?
Deci noi am pornit la drum, sau eu am pornit la drum proiectul ăsta, pentru că am cunoscut pe Vlad Ciotescu, care ați urmărit cântând la pian. Și din cauza asta și din dorința noastră, din familia mea, să ajutăm și alți oameni care au nevoie, am zis că în cadrul evenimentului să avem și cazuri caritabile tot timpul pe lângă eveniment, adică anul ăsta dedicat nevăzătorilor și o parte din fonduri adunate din acest concert va fi donat la Asociația de Nevăzători, cu un caz caritabil care a fost ales de asociație din județul respectiv, adică de la Hunedoara. Tot săptămâna trecută la Deva a avut loc un mega eveniment. De data asta nu a fost în Centrul Cultural Drăgan Munteanu, a fost în Club Jones. A fost în Club Jones deoarece iubitorii de muzică dubstep s-au reîntâlnit cu un DJ renumit în România, Planet H, la invitația băieților de la Dubpack. Cu ocazia asta îi mulțumim lui Opri Șamircu, care e alături de noi, ne invită la toate petrecerile. Țineți aproape de HD Party, o să vedeți petrecerile care urmează. Până una alta să vedem ce s-a întâmplat în Jones, unde a fost o mega petrecere.
La La Band pentru a doua oară în Deva. Trebuie să vedeți un mega eveniment susținut de tinerii de la La Band, care au venit cu un mesaj foarte frumos, dedicat tinerilor, dedicat tinerei generații. Trebuie să-l vedeți, un spectacol care a făcut cinste celor de la Band. Fight so they just forgive. See me reaching through an open flame. I feel alive when I'm burnt again. Keep tracking me down, keep tracking me down. I'm drowning in you. There's no hope for me now, there's no hope for me now. I should have walked away. My first mistake was love. Prin acest proiect, organizatorii își propun să ofere publicului o alternativă de viață sănătoasă, să consume artă, să facă sport și să nu se atingă de substanțele periculoase. Organizatorii au și un mesaj pentru public,
țineți minte, drogurile nu sunt periculoase pentru că sunt ilegale, drogurile sunt ilegale pentru că sunt periculoase. Ei, cu această trupă, cu La La Band, mesajul este adresat direct publicului țintă, pentru că în sală se află tineri, copii, adolescenți. Organizatorii sunt fericiți că trupa La La Band a acceptat să se alăture acestui demers și le mulțumim și cu această ocazie. Și ei au la rândul lor piese prin care promovează tocmai acest lucru, a tinerii să se țină departe de droguri. Publicul este mai lala decât data trecută, pentru că este a doua oară în Deva și ne bucurăm că au reușit să prindă mai bine sensul cuvântului lala, ce înseamnă să fii lala, adică să cânti, să dansezi, să te distrezi, pentru că până la urmă asta încercăm noi să facem, să-i distrăm și să se simtă bine la concertele noastre și până acum se descurcă foarte bine, zic eu. Da, sunt foarte energici, aplaudă foarte mult, ceea ce ne dă și nouă o stare foarte frumoasă, pentru că ne simțim bine atunci când ei ne apreciază, deci totul este foarte, foarte frumos până acum, dar mai avem jumătate de concert totuși. Cum vi s-a părut Deva? Sunt extraordinari. La început au fost mai liniștiți, dar treptat am reușit să-i scoatem din starea aia de moleșeală și până la urmă s-au dovedit a fi plini de energie la așa cum ne place nouă să spunem. Și tu? Ai mai crescut de anul trecut când ai fost la Deva? O schimbare în publicul? Da, am mai crescut. Iar publicul din Deva crește pe zi ce trece. Ai zis anul trecut că o să mergi pe cetate și la castelul de la Hunedoara ai fost? N-am fost, n-am apucat, cum niciunii din noi n-am apucat, pentru că, uite, am venit... Noi suntem mai mult pe drumuri. Exact. Astăzi suntem aici, mâine suntem în altă parte. Până săptămâna viitoare, sâmbătă, de la ora 18 pe Hunedoara TV, vreau să vă readuc aminte de pagina noastră de Facebook, care găzduiește toate episoadele de până acum. O să le vedeți, avem undeva un buton roșu de YouTube, o să le vedeți, iar de luni o să începem un concurs. Trebuie neapărat să vedeți despre ce e vorba și să participați la el. De asemenea, evenimentele la care participăm și care le susținem, o să le vedeți postate acolo. Până săptămâna viitoare, mi-au rămas bun de la voi și abia aștept să vă arăt imagini de la mega petrecerea de la Aqualand alături de cei de la Big FM, pe care asta îi și salut. Și pe voi. Salut!